La invitația Asociației Conservation Carpatia, astăzi jurnaliștii au avut ocazia să survoleze cu un elicopter zona în care s-a desfășurat unul dintre cele mai mari proiecte europene de conservare a pădurilor. Elicopterul a decolat din Poiana lui Tămaș și a parcurs toată zona de nord și sud a munților Făgăraș. Din cele 1700 de hectare, așa cum spuneam, care există în zona Văii Supărare a Dâmboviței și unde a fost tăiată pădurea în urmă cu, eu știu, 10, 12 ani, 8 ani, am reușit să achiziționăm circa 600 de hectare pe care, în cadrul proiectului LIFE, de care spuneați, care s-a încheiat, am reușit să le reconstruim integral. Asta însemnând că, în baza inventarelor care le-am făcut în aceste zone tăiate, în baza comparațiilor cu hărțile silvice, respectiv din anii 1948 și din anii 1996, precum și analizând resturile de păduri naturale care mai existau în jurul acestor suprafețe tăiate, am intervenit prin, practic, plantații care să conducă în viitor la revenirea tipului natural de pădure care a existat în aceste zone. Jurnaliștii au avut ocazia să vadă cele mai întinse păduri virgine din România și să admire frumusețile munților Făgăraș. Vom reveni în ediția de miercuri a știrilor Clar TV cu un material mai amplu despre proiectul Asociației Conservation Carpatia și frumusețile munților Făgărași.